Uite ce am găsit. Vino un pic să-ți arăt ceva. Este raportul final de Comisia Prezidențială pentru Analiza Dictaturii Comuniste din România din 2006, semnat de pe vremea respectivă de președintele României. Zice în felul următor: politica de asimilare a regimului comunist a avut consecințe dramatice și asupra situației ceangăilor din Moldova. Comunitate formată din aproximativ 60.000 de persoane, cunoscătoare de limba maghiară în cadrul romano-catolicilor din județele Neamț și Bacău. Primele încercări de asimilare forțată a ceangăilor datează din perioada interbelică, Biserica Catolică asumându-și un rol important în acest proces. Facilitarea pierderii identității lingvistice a ceangăilor i-a permis Bisericii Catolice oprirea asimilării acestora în Biserica Ortodoxă. Ca urmare a acestor politici, ceangăii nu au beneficiat de slujbe religioase și educația în limba maternă. În cadrul ofensivei împotriva cultelor, PMR s-a folosit de UPM, facilitând înființarea, începând cu 1948, a unei rețele de aproape 40 de școli cu predare în limba maghiară în regiunile locuite de ceangăi, acestea având menirea să slăbească influența bisericii în cadrul comunității. Școlile au fost închise treptat în perioada 1953-1958. Wow! Din 2006 tocmai și asta, semnat de președintele... Da, uite, mai zice ceva aici. În anii 1970-80, în contextul accelerării procesului de asimilare, ceangăii care s-au declarat maghiari au fost persecutați cu organele de miliții și securitate.